Bună seara! Bine ați venit! Vă mulțumim că sunteți aici. Vă mulțumim că sunteți dispuse că sunteți toate cu noi. Să creăm împreună întâlnirea din seara asta, pentru că este pentru noi toți. A, a pornit de la ideea de a explora cartea, cele 10 chei către libertate deplină. Multe dintre voi știți asta. Um, Doar că astăzi cumva a Da, devenit mai mult. a devenit Mi-am mai dat seama mult. că a devenit mai mult. A devenit mai mult pentru că noi ne-am uitat și la câtă rezistență am avut Mhm. față de Da, creația asta și față de cartea asta, da, fiecare dintre noi. da, da. Și ne-am uitat și la intensitatea care a apărut pentru noi și nu doar pentru noi, și pentru alți oameni și pentru poate și pentru multe dintre voi legat de subiectul ăsta. Și de asemenea, într-un mod total întâmplător și foarte interesant, ne-am uitat și la ce se întâmplă acum în lume. Da, Și când spun în lume, mă refer în lumea noastră, în țara noastră. începând cu. Da. Așa. Așa că haideți să eliberăm puțin spațiul, Mhm. să curățăm puțin spațiul, să ne curățăm puțin punctele de vedere și să ne coborâm barierele Și să ne și expansionăm. să ne expansionăm, da. Și toate punctele de vedere pe care le avem cu toții despre libertate. Distrugem și te creăm în totalitate. Right and wrong, undebe podem poc, all 100, shorts, boys, povas, creation, spaces and beyond. Toate punctele de vedere pe care le avem despre a fi liberi. Distrugem și te creăm în totalitate. Right and wrong, good and bad, pod and poc, all 100, shorts, boys, poets, spaces, creations and beyond. Cred că știe toată lumea. Dacă nu știe toată lumea, mai spunem o dată, s-a modificat fraza de curățare. Și da, din nou, pentru cine nu știe și pentru cine nu este familiarizat cu instrumentele Access Consciousness, fraza de curățare este o adunare de cuvinte care la un loc nu fac neapărat sens, însă menirea ei este de a disipa energia, intensitatea punctelor de vedere, intensitatea limitărilor noastre, intensitatea judecăților și o folosim ca să eliberăm spațiul, să eliberăm energia stagnantă, să eliberăm contracția, să eliberăm ceea ce ne blochează și ceea ce ne limitează, așa Da, pe și sunt, scurt. exact, și sunt chestiile alea care pot să fie așa prezente în universul tău, în lumea ta, într-un mod foarte intens. De exemplu, urăsc pe aia, da? Știi? Și nu știi cum să cureți, cum să ieși din această senzație, din această stare. Și de asemenea, o altă, adică merge de acolo până la puncte de vedere ascunse, cumva față, adică pe care le ai în subconștient, de care, deci tu practic nici nu ești conștient, dar funcționezi din ele și asta îți limitează felul în care tu alegi. Pentru că dacă tu ai un punct de vedere că ceva este greșit, tu nu o să alegi chestia aia, pentru că este greșit. Și fraza de curățare le curăță pe toate, atât timp cât cu întrebarea de dinainte noi adresăm, noi țintim chestiile alea. Da. Da. Deci cu întrebarea ridicăm la suprafață o energie și fraza de curățare curăță acea energie. Și uite, eu aș vrea totuși să ne și prezentăm, așa, deci te rog frumos să te prezinți cine ești tu, Bună, eu sunt Silvana da, și ce, și sunt facilitator Access Consciousness CFMW. exact. Um, Iar eu sunt, numele meu este Marius Andrei, sunt facilitator certificat Access Consciousness și CFMW și da, vrem să facem și această introducere pentru că noi
după cum a zis și Silvana, fraza de curățare este unul din instrumentele de bază din Access Consciousness, iar Access Consciousness este o modalitate, să zicem, de dezvoltare personală, de transformare. De împuternicire, îmi place Exact, mie să-i exact, spun. exact. Și asta este punctul meu interesant de vedere, că asta face Access să fie diferit față de poate alte modalități, Mhm. pentru că Access împuternicește. Exact. Și te împuternicește pe tine, să știi, asta este și unul din motourile Access Consciousness, iar Access Consciousness este o metodă ce a fost co-creată de Gary Douglas și Dr. Dane Heer, are mai mult de 30 de ani vechime și totuși nu miroase. Da, și este o modalitate foarte eficientă și cu instrumente moderne ce pot fi moderne în sensul că poți să le folosești uh, în viața de zi cu zi. Asta, viața noastră, asta de zi cu zi. Da, da, asta vrem să facem și această prezentare și introducere. Da, nu o să, probabil că știți cu fraza de curățare că s-a actualizat, așa că nu o să vorbim despre asta. Seara asta, deci, vorbim despre libertate, da? Despre libertate, despre a fi liber, um, hmm, despre ideea asta de a căuta să fim liberi și de a căuta libertate este ca aceeași chestie, știi, că atunci când ești mereu în căutarea fericirii, Mhm. dar cumva atunci când ești în căutarea fericirii ai punctul de vedere că nu ești fericit, de fapt. Și atunci în căutarea fericirii este mereu o călătorie în care tu încerci să cauți ceva ce nu este în tine sau ce ai decis că nu poți să ai. Și este la fel și cu libertatea. Și câți dintre noi cumva ne luptăm să ne dobândim libertatea, ne luptăm să fim liberi, să ne eliberăm și cât de mult de fapt avem punctul de vedere că noi nu suntem liberi. Yeah. Și Și tot ce scoate asta la suprafață, distrugem și decrem în totalitate. Right and Wrong UNM, Pod and Poc, All 100 Shorts, Boys, Pavas, Creation, Spaces and Beyonds și zi. Ok, și toate punctele de referință pe care le avem și pe care le-am moștenit din moși strămoși despre a fi liber, despre lupta pentru libertate Mhm. și oriunde le-am preluat și le-am făcut ale noastre, oriunde le-am perpetuat de-a lungul vieții noastre, revocăm, retractăm, anulăm, revendicăm, distrugem și decreăm în totalitate Tot ce menține asta tot în ce menținem existență. în existență. Right and Wrong UNM, Pod and Poc, All 100 Shorts, Boys, Pavas, Creation, Spaces and Beyonds și da, eu v-aș invita, mă risc pe ceva sau zic eu? Zi. Da, eu v-aș invita să vă uitați și să ne uităm cu toți, de fapt, așa, puțin în trecutul nostru și în istoria noastră și, da, mulți dintre noi um, fost și au trăit pe vremea lui Ceaușescu și, na, mai ales acum, în decembrie, ne-am dat noi seama că totuși sunt niște energii destul de intense și legate de de fundație, da, și legate de Revoluție și ok, că de fapt subiectul acesta al libertății este un subiect mult mai mare și câtă lume crede că de fapt câți dintre noi de fapt credem că nu avem libertate și nu avem cum să avem libertate și toate definițiile despre ce este libertatea și cum putem obține libertatea, tot ce ni s-a spus, cu tot ce am fost implantat și explantați, cu tot ce am fost de acord, cu tot ce am fost de acord și ne-am aliniat sau la ce am rezistat și reacționat de pe vremea comuniștilor și după aia, distrugem și decreăm în totalitate, right and wrong, unde med și dispăm și eliberăm din corpurile noastre, right and wrong, unde med, pod and poc, all 100, shores, boys, povas, creations, bases and beyond. Da, și
Este foarte interesant că, ok, tu vrei libertate, cauți libertate, lupți pentru libertate. Asta înseamnă că ai libertate. Și Access Consciousness vine cu următoarea perspectivă, că de fapt libertatea este alegerea infinită. Și de fapt despre asta vrem să vorbim noi, despre și a curăța cât mai mult în seara asta și a vă invita a face spațiul pentru noi toți ca să ajungem ca să ajungem să avem la dispoziție să zic așa, o plajă cât mai largă de alegeri. Da? Căci dacă într-adevăr libertatea sunt alegerile nelimitate, alegerile infinite, ok, haideți să vedem și să explorăm cum ar fi asta. Da? Și de asemenea, ce ne împiedică sau ce puncte de vedere menținem în existență, Mhm. prin care ne spunem că noi de fapt nu avem alegeri infinite sau că nu avem alegere. Și toate deciziile pe care le avem legat de asta, legat de faptul că noi nu avem alegere sau că sunt anumite arii în viața noastră unde am decis că nu avem alegere, toate deciziile le revocăm, retractăm, anulăm, revendicăm, Denunțăm, denunțăm, distrugem și decreăm în totalitate. da. Right, wrong, good, bad, pot, poc, all 100, shorts, boys, poets, bases, creations and beyonds. Da, Ok, și de asemenea despre ce aș vrea eu să adresăm, da. că am mai povestit despre asta și cred că are mare legătură cu ideea asta de a avea sau a nu avea alegere. Cât de mult am decis că libertatea noastră depinde de alții. Scuze. Așa, da. Și uitați-vă voi, uite, vă pun o întrebare. Dacă ar fi să vă gândiți acum, în 5 secunde, la o persoană semnificativă în viața voastră, ce ați decis, de cine ați decis că depinde libertatea voastră? Care este acea persoană? Nu trebuie să spuneți, dacă vreți puteți să spuneți, dacă nu, dar gândiți-vă voi, cine Da, vă să fie apare în pentru voi. minte? Da. Care este acea persoană din viața voastră care cumva vă domină realitatea și ați decis că trebuie să vă eliberați? Poate că sunt mai multe. Ok, și atunci și eu o să spun eu. Oriunde am decis că nu avem libertate în familie, pentru că trebuie să ne aliniem cu regulile familiei noastre, cu punctele de vedere ale familiei noastre, cu tiparele comportamentale și cu felul de a fi în familia noastră. Cum sunt oamenii din familia noastră? Noi în familie facem asta, noi în familie suntem așa, noi în Mhm. familie nu facem așa, aici în familia asta nu se face așa ceva. Exact. Tot ce este asta. Distrugem și decreăm în totalitate și returnăm cu conștiința atașată expeditorilor și sursei. Right or wrong, unde me punem pe acolo 100 short boys, povas, creations, basis and beyonds. Și ce credem că s-ar întâmpla dacă noi am renunța să mai ne aliniem și să fim de acord cu toate aceste reguli ale familiei. Da? Ce s-ar întâmpla? Și dacă, de fapt, atunci când ne uităm în familia noastră, ne uităm la noi și ne uităm la ceilalți, și dacă, de fapt, în toată povestea asta nimeni nu are dreptate și nimeni nu este greșit. Exact. Dacă fiecare avem dreptul și avem alegerea de a avea propriile puncte de vedere, propriul mod de a funcționa, propriile dorințe, propriile aspirații și propriile alegeri. Și propriu, da, exact. Și tot ce împiedică asta și oriunde am decis că nu putem face asta în familie decât dacă ne separăm cu totul de toți,
Distruge și te creăm în totalitate. Right and wrong, Good and the bad, bad, pod pod, and the poco, poco, 100 shorts, boys, povas, babies, creations and beyond. Și nu știu dacă ați mai auzit, poate unii dintre voi ați mai auzit că în Access se folosesc foarte multe, Acronime. creează, da, multe acronime și acronimul pe care l-au creat ei pentru family este, cum este? Fucked up and mainly interested in limiting you. Adică futut și în mare parte interesat de a te limita. Așa, tot ce a scos asta la suprafață pentru noi toți. Right and wrong, good and bad, pod, the poco, 100 shorts, boys, povas, creations, basis and beyond. Și de fapt asta nu este ca o răutate sau nu este că are cineva ceva cu familia, este doar așa o constatare care cumva provine din majoritatea experienței oamenilor. Din păcate, prea puțin dintre noi am avut parte de niște familii care să ne susțină, care să ne, așa cum suntem noi, să ne încurajeze să fim mai mult din ceea ce suntem noi. Din păcate, s-a mers pe partea asta de, în ghilimele, educație, adică așa trebuie să faci, asta e bine, asta e rău, asta e corect, asta e greșit. Și asta e una din chestiile de bază din Access Consciousness, pentru că toate astea sunt judecăți. Da? Bine, asta e un termen cumva access și adică ok, cum adică că e o judecată, că nu mergem la judecată, știi? Nu, Da. dar uite, uite, să spun eu mai Ia simplu. zi. Orice numim judecată este ceva ce are polaritate și asta înseamnă că este ceva ce considerăm bine sau rău, Da. corect sau greșit. Inclusiv și vorbim în Access de judecăți negative și judecăți pozitive de asemenea. Da. Da? Deci nu le excludem pe cele pozitive, deși majoritatea dintre noi atunci când ne gândim că cineva ne judecă, ne gândim că cineva gândește rău despre noi. Nu este așa. O judecată, oricum este ea, ne limitează într-un anume fel. Și dacă cineva spune despre tine că ești o persoană extraordinară și că ești o persoană foarte bună, te limitează pentru că dacă te aliniezi cu acel punct de vedere, tu nu-ți dai voie să fii rea. Cu acea persoană. Acea persoană sau în general, adică Sau în dacă general, mama da. ți-a spus toată Da, viața că exact, ești da. fată cu minte și Exact. foarte bună și ascultătoare, tu trebuie să te aliniezi cu aceste puncte de vedere că o zis mama și astea sunt și ele judecăți, chiar dacă ne plac. Și este mult mai dificil și da, este mult mai dificil să renunțăm la o judecată bună. De ce? Tocmai pentru că ne place. Da. Și de asemenea, mai e și perspectiva asta că dacă tu consideri că wow, persoana asta, iubitul meu este cel mai tare iubit din lume, nu există niciunul mai mișto decât el, este pâinea lui Dumnezeu, bla bla bla, tu nu poți să vezi atunci când, dacă ai punctul ăsta de vedere, pentru că, ok, tot ce nu se încadrează în acest punct de vedere, tu nu o să vezi. Pentru că asta ți-ar invalida punctul de vedere și nu e confortabil. Da? Și prefer să nu vezi lucruri care nu se încadrează, nu se aliniază cu punctul de vedere pe care îl ai. Prefer să nu le vezi decât să renunți la punctul de vedere. Și o să te-o tragă pe la spate și nu în modul plăcut și o să zici, dar cum a putut să facă una ca asta? Da, pentru că tu ai avut punct de vedere că este cel mai minunat și nu ai fost dispus să vezi când era un mojic sau whatever. Da? Deci, de asemenea, libertatea, de asemenea, ok, nu, hai să zic așa, deci de aceea Access, invitația principală a Access este să fim în întrebare. Da? Deci să fim în întrebare, să fim în întrebare. Și pentru că dacă noi suntem în întrebare, atunci persoana respectivă, ok, este persoana asta chiar tot timpul bună?
da? Și folosim instrumentul light heavy și vedem și ne dăm voie să fim toate, să vină la noi toate informațiile, da? Pentru că dacă tu nu ai niciun punct de vedere, ok, persoana asta este acum așa, acum poate va alege să fie diferit, mâine poate o să fie un netrebnic și whatever, da? Dar dacă noi avem această disponibilitate de a renunța la punctele de vedere care le avem, punctele de vedere fixe, asta este un om minunat, ok, asta este o judecată, cum se spune în Access, da? Ok, și o judecată bună, cum a zis Silvana. Da, dar dacă noi renunțăm la punctul ăsta de vedere și în fiecare zi ne întrebăm, ne trezim cu întrebarea, ok, cine este persoana asta astăzi Și cine sunt eu și astăzi? cine sunt Sunt eu astăzi? persoana asta. Și asta Exact, poate să fie o întrebare, exact, pentru că noi ne schimbăm în mod continuu, noi nu rămânem la fel, niciunul dintre noi. da, Și da, nu, bineînțeles, nu este despre a fi mereu în gardă, așa și cum se spune, suspicioși cu da, exact. toții. Nu, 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 A nu, fi prezent nu nu, înseamnă să fii nu, suspicios. nu, nu, nu. A fi prezent înseamnă a fi dispus să-i vezi pe toți așa cum sunt în fiecare moment și chiar și pe cei mai minunați oameni din viața ta, să-i vezi chiar și atunci când nu sunt chiar așa de minunați sau când o dai în bară și nu spun asta din nou, nu să-i judecăm, nu să-i excludem, nu să ne separăm de ei, adică ok, astăzi ai fost un mic ticălos, nu mai ai ce căuta în preajma mea, nu, este doar despre a fi prezenți, pentru că din punctul meu de vedere și da, din punctul Access de vedere și din al meu și din Și al meu. și a fi asta este o stare care ne conferă nouă libertate, disponibilitatea de a fi mereu prezenți și de a Așa. fi mereu conștienți. Asta înseamnă că să știm în fiecare moment ce este adevărat pentru noi, ce nu este adevărat pentru noi, ce se întâmplă în jurul nostru, ce se întâmplă în mediul înconjurător, ce se întâmplă cu persoanele din jurul nostru. Pentru că atunci noi avem alegere. Atunci când nu judecăm ceva ca și corect sau greșit, avem alegere și alegerea este aleg acest lucru care încă mai funcționează pentru mine sau nu mai aleg acest lucru pentru că nu mai funcționează pentru mine. Și nu spunem că facem asta, ok, astăzi îl păstrez pe Marius, mâine scot afară, astăzi iarăși îl păstrez că a fost drăguț, mâine scot afară. Nu, nu este despre asta. Dar disponibilitatea de a-ți oferi ție această alegere, adică să nu facem nimic, nicio alegere pe care am făcut-o deja, să nu o luăm ca și definitivă. Și irrevocabilă. Și irrevocabilă, exact. Și spațiul ăla pe care noi ni-l oferim nouă, că avem alegere în fiecare moment și că fiecare situație, fiecare persoană, fiecare lucru din viața noastră poate să ne contribuie pentru o anumită perioadă de timp, poate pentru toată viața, poate pentru vieți întregi la rând, dar libertatea aia pe care noi ne oferim, ok, dacă la un moment dat îmi doresc să aleg diferit, știu că pot să o fac. Și cum știu că pot să o fac? Ei, acolo apar judecățile, atașamentele, angajamentele, promisiunile. Cum adică, cum știu că pot să o fac? Ce vrei să spui? Deci, Mă întreabă altfel. ai zis că cum știu că pot să o fac? Cum adică? Adică că, ok, cum apare alegerea? Asta vreau să spun. Așa. Alegerea infinită apare acolo unde nu există judecată. Ok, mulțumesc. Da? Da. Și în cazul ăsta, când vorbim despre persoane, judecată înseamnă orice ne limitează, dar orice am făcut corect, orice am făcut greșit. Și când vine vorba de persoane, da? Sau Ok. așa, Da. intervin promisiuni, Da. intervin angajamente pe care știm sau nu știm că le-am făcut, care sunt din viața asta sau din altă viață. Coborâsem din tren. Știi? Și astea, Da, angajamentele, promisiunile, astea, contractele pe care le-am făcut, Da. sunt cele care ne mențin undeva blocați în
spațiul de lipsa, în spațiul unde alegerea nu există. Da? Dacă am promis asta, atunci trebuie să mă țin de promisiune. Da, Și atunci noi nu ne mai oferim acel spațiu în care putem alege în orice moment orice. da. Și exact. Și uite, și eu asta vreau să deci subliniez. Ok, ce vrem noi să spunem cu alegere infinită? Da? Alegerea infinită înseamnă, sau alegeri infinite, înseamnă că tu îți dai voie, adică, nu, tu, să zic așa, ești dispus să alegi orice legat de o persoană sau legat de o situație din viața Legat de ta tine. sau legat de tine, da? Deci, ești dispus să faci orice alegere. Tu când ești dispus să faci orice alegere, sunt dispus să stau cu persoana asta, sunt dispus să plec. Sunt dispus să rămân la jobul ăsta, sunt dispus să plec. Sunt dispus să rămân și să mai pun întrebări peste 3 luni sau peste o săptămână sau whatever, da? Sunt dispus să, ok, cu corpul meu, vai nu, eu sunt vegetarian, eu nu mănânc zahăr. Ok, sunt dispus să mănânc zahăr dacă corpul îmi cere. Da? Ok, sunt oameni care consumă foarte puțin zahăr. Este ok. Și este aici este partea de alegere infinită. Pentru că, păi nu, că zahărul este periculos pentru corp, da? Ok, dacă tu ai punctul ăsta de vedere fix, la care nu ești dispus să renunți, atunci tu nu vei consuma zahăr când corpul tău îți va cere, vei suprima acele semnale ale corpului tău și poate, poate chiar i-ar fi prins bine și poate ar fi creat o stare, o senzație mai faină, mai ușoară, mai plăcută pentru tine în momentul ăla să consumi un pliculeț de zahăr, că așa îți cerea corpul, decât să-l privezi de asta. Da? Și ăsta e doar un exemplu banal, te rog. Da, și uite, știi, și nu ne dăm seama atunci când corpul chiar are nevoie Da, de acea exact, substanță sau aliment pe care noi exact, l-am exclus în totalitate prin anumite decizii pe care le-am făcut. Asta nu înseamnă că trebuie să ne apucăm să mâncăm zahăr, dacă nu vrem să mâncăm zahăr. exact. Dar uite, mi-am amintit, ții minte la ESB că a fost facilitarea aia cu tipa aia care era vegetariană? Da, vai ce A mișto a fost fost aia. foarte faină. Apropo de, da, de decizii și de unde nu, da, orice decizie și cumva astea, toate deciziile astea și judecățile pe care le avem ne privează de a fi cu adevărat liberi. Era o tipă care pusese o întrebare legată de faptul că începuse să îi se deterioreze dantura. Sau, de fapt, nu știu dacă dantura, ci mai gingiile, cumva. Dar, mă rog, da, Așa. dantura, da. Așa, și în facilitare cumva a ieșit la suprafață faptul că corpul ei avea nevoie din... Mă rog, i-a pus întrebări, știți cum se face într-o facilitare, a venit, bineînțeles, cu propriile concluzii de ce se întâmplă asta, Da, dar ce a ieșit la suprafață și ce a fost cumva, a creat foarte multă libertate și ușurință pentru ea, din întrebare în întrebare a întrebat-o dacă este vegetariană și a spus da, este vegetariană și conștientizarea ei, care apăruse și înainte, nu doar acum în timpul facilitării, este că da, corpul ei are nevoie de proteină. Ca să se rezolve problema asta, corpul are nevoie de proteine. Ea fiind vegetariană, a decis că ea nu consumă proteine, deci nu consumă carne. Deci asta este o situație în care corpul cere ceva, dar și noi nu suntem dispuși să vedem ceea ce corpul ne cere și să oferim ceea ce ne cere, pentru că avem niște puncte de vedere, avem un mod de a funcționa care cumva exclude această posibilitate. Asta înseamnă alegere infinită. Nu înseamnă cumva să ne dezicem de tot ce am stabilit noi că vrem sau nu vrem să facem în viața noastră, ci pur și simplu să luăm în considerare orice posibilitate și dacă ajungi în faza în care îți cad dinții din gură și tu știi că și știi și conștientizezi că dacă mănânci carne s-ar îmbunătăți starea situația. sănătății tale, de ce ai exclude asta?
Pentru că și aici cumva apare nebunia punctului de vedere Mhm. fix pe care îl avem, nebunia punctului de vedere la care nu suntem dispuși să renunțăm, în contradicție cu cererea corpului și aici este, dacă vreți voi, cum să zic eu, din punctul meu de vedere, e parte din esența Access, pentru că asta face și Access Bars. Da? Access face o sesiune de Access Bars și punctele de vedere pe care le ai pe diferite subiecte încep să se disipe. Da? Asta nu înseamnă că faci înainte de sesiune ești vegetarian și după aia te duci și mănânci o halcă de carne. Nu înseamnă asta. Ce înseamnă este o posibilitate, dar nu că este așa, că fiecare sesiune de bars este unică. Ce se poate întâmpla este ca după aia să fii dispus să iei în considerare și asta, în condițiile în care înainte ai fi zis nu, eu nu mănânc așa ceva, bla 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 bla. Da? Deci cât intensitatea punctelor de vedere și aici este finețea, una din esențele Access. Ok, ai un punct de vedere fix. Uite o întrebare. Creează asta mai măreț pentru tine și corpul tău acum? Și dacă ești dispus să renunți la punctul de vedere fix pe care îl ai, suntem în post, mă pedepsește Dumnezeu. Tot ce a scos asta la suprafață, right and wrong, unde me podem poc, all 100, shorts boys, povas creation spaces and beyond. Da. Și, din nou, vreau să subliniez chestia asta. A avea alegere infinită nu înseamnă că noi trebuie acum gata să alegem tot ce vine spre noi. Nu, doar să dăm voie ca posibilitățile astea să apară și pentru noi, să ne uităm la ele, Să le luăm în considerare. să le luăm în considerare. Asta nu înseamnă că o să alegem orice vine spre noi, da? Dacă cerem un exemplu simplu, cer un job nou, da? Mhm. Și Dar tot- aici apare și atașamentul față de cererea noastră, da? Cer să apară un job nou. Am cumva o viziune, acum trebuie să fie jobul ăsta și apare primul job, dar a doua zi te sună cineva și te invită la interviu. Unde veni și mai Da. Înseamnă că trebuie să și accepti jobul ăla? Nu. Dar apare o posibilitate pentru că ai cerut-o și ce creează libertatea este disponibilitatea de a te duce să te uiți, ok, hai să văd ce e aici, este pentru mine, este pentru acum, funcționează asta pentru mine, da sau nu. Dar noi avem de multe ori atașamentul ăsta față de cererea noastră. Păi dacă am cerut și a apărut, atunci trebuie să-l accept. Asta e. Ăsta e. Asta La e. fel cum știi, cerem să apară un iubit. Apare iubitul. No, poate că nu ne place iubitul care apare, da? Sau nu în totalitate. Dar pentru că l-am cerut și pentru că avem atașamente față de cererea noastră, facem compromisuri că, na, dacă am cerut și a apărut, trebuie să-l iau. Tot ce a scos și asta la... Bun sunt eu ca și a apărut, am cerut și a venit, adică îți dai seama ce valoroasă sunt? Exact, da. Da, dar cum ar fi ca în momentul ăla să recunoști ce creatoare glorioasă ești tu, că ai cerut și a apărut. Și dacă a apărut odată, poate să apară și a doua oară, și a 10-a oară, și a 100-a oară. Da. Ca să ai alegere infinită, Cami. Dar da, uite, și acolo cumva e ca și când ne batem pe umeri. Mamă, ce creator meseriași sunt, că uite, am cerut, a apărut, actualizare instantanee. Da. Trebuie să-l iau. Exact. Că după aia cine știe, universul se supără pe mine. Și zice, ți-am dat Ți-am- și tu Da. faci Și, mofturi. și aici intervine invitația Access de a pune o întrebare. Da? Ok, este persoana asta, persoana pe care am cerut-o eu în totalitate și puteți, dacă aveți o listă, puteți să treceți prin listă, da? Pentru că noi, punând o întrebare, noi obținem o conștientizare. Și folosind instrumentul ușor greu, putem să descoperim care este adevărul. Da?
și știți cu toții Și spre care este adevărul nostru în adevăr acel moment. exact, mulțumesc. Da? Dacă nu avem puncte de vedere, așa, da, dar hai să zicem așa, da. Da, adevărul nostru în acel moment, ca să nu complicăm lucrurile și practic, ok, folosești, e ușor greu. Este omul ăsta sau este jobul ăsta, îndeplinește toate condițiile sau toate dorințele sau toate cererile mele și încep să le iei pe rând și vezi, ok, asta da, aici e light, aici e heavy, aici parcă nu, aici parcă da. Și mergi la interviu, pui întrebări și îți dai libertatea de a alege. Oh my God, ce este libertatea de a alege? Foarte interesant. Ok. Da, Și uite ce-mi vine mie să spun acum și libertatea de a alege și libertatea de a, o să zic, de a dezalege. da, Da? Adică dacă alegem ceva, pentru că am avut conștientizarea sau, mă rog, am hotărât că în acel moment funcționează pentru noi, dacă continuăm să fim prezenți în fiecare moment, la un moment dat putem să ne dăm seama că acel lucru nu mai funcționează pentru noi. Poate a funcționat o săptămână, poate a funcționat o lună, un an, 10 ani și dintr-o dată nu mai funcționează pentru noi. De ce? Pentru că noi ne schimbăm continuu. Cererile noastre, dorințele noastre se schimbă continuu, la fel și oamenii din jurul nostru. Mediul înconjurător se schimbă continuu și la un moment dat nu mai există acea congruență între tine și alegerea pe care ai făcut-o. Și din nou aici apar atașamentele, da? Dacă am ales, apoi trebuie să merg până la capăt. Dacă am zis că fac, trebuie să fac până la capăt. Și aici nu înseamnă că trebuie să ne transformăm cu toții în niște neserioși, dar să ne oferim libertatea de a ne răzgândi. exact, În momentul în care acel ceva sau acel cineva nu ne mai aduce bucurie, exact, nu mai funcționează pentru noi. În momentul în care devine greu, devine fericit, totul este cumva, nu-ți mai vine să te ridici din pat să te duci la job, nu-ți mai vine sau îți vine să fugi din pat de lângă cine o fi lângă tine. Ceva nu mai funcționează și da, acolo nu spune nimeni că trebuie să o și faci, dar să-ți oferi posibilitatea de a alege altceva sau de a alege diferit. da. Și Și este, știi, vorbind de așa, cumva este foarte simplu. Când vorbim de libertate, libertatea este de fapt disponibilitatea de a ți oferi alegere infinită și alegere în fiecare moment. Și uite, noi vrem acum să trecem puțin, că am vorbit așa până acum. Invitația este pentru voi toți de a citi, de a explora cartea Cele 10 chei către libertate deplină. Da. Exact. Și noi o să începem o serie să o explorăm de săptămâna viitoare. Și cu câțiva dintre voi și ne Exact. bucurăm și vă mulțumim și vă felicităm. Chiar vă felicităm pentru că n-a fost nici pentru noi o alegere ușoară. N-a Da, fost, da. cumva ne mocăim de ceva vreme să Exact. pornim. E foarte interesant. Și am vrea doar așa să trecem în revistă, pentru că sunt cele 10 chei, să trecem în revistă din ce am vorbit până acum, câteva, adică din cheile care chiar sunt pe acel subiect, da? Adică avem, ok, legat de a fi dispus să-ți schimbi alegerea, este cheia 3, trăiește în incremente de 10 secunde, da? În care, de fapt, exact asta spune, că, ok, poți să alegi, după care poți să alegi ceva diferit. Bine, nu dezonorezi persoanele celelalte, adică spui, Da. băi, ok, asta nu mai funcționează pentru mine, nu o facem din, nu știu cum să zic, răzbunare sau din răutate sau din, pur și simplu o facem din a ne alege pe noi, da? Ok, după care partea aia când cu familia care are toate punctele de vedere despre așa se face, așa nu se face la noi în familie, bla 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 bla. Și unul din conceptele fundamentale din Access Consciousness este să fii în îngăduință, adică totul este doar un punct de vedere interesant, care este cheia numărul 2. Da? Dacă tot ce spune mama
este doar un punct de vedere interesant. Păi trebuie să faci, păi o fată la locul ei face așa, maică, adică da, nu poți, tu ești serioasă, nu poți tu să faci, da? Ok, și dacă ăla ar fi doar un punct de vedere interesant, da, nu te-ai alinia cu el, n-ai fi de acord, nici n-ai rezista și reacționare. Nu spui tu mie ce să fac, eu fac ce vreau, eu sunt liberă. Nu ești liberă, tocmai ce ești în reacție față de, cum îi spune, ce a spus și câți, acum să recunoaștem, eu o să recunosc aici, câți dintre noi ne-am creat o parte din viața noastră ca rezistentă și reacție la ce ne-a spus mama și tata. Exact, pentru că și acolo, da, cum spuneam, dacă ești nevoit să te lupți pentru libertatea ta, înseamnă că ai punctul de vedere că nu o ai. Exact. Da. Și după aia, um, Și apoi este fără judecată. Da, exact. fără judecată, fără formă, structură și fără Asta e semnificație. cheia numărul 5. Când, Păi- când tu nu pui nici o formă și nici o structură despre cum ar trebui să fie o relație. Da, Da? aici că Ești vorbim dispus. despre decizii, despre Exact. decizii, Exact. despre puncte de vedere fixe, despre moduri de a funcționa, tipare comportamentale, toate astea au o structură pentru că le-am preluat ca atare. Da? Și le menținem în existență ca atare. Tot ce are formă, structură și semnificație este o cutiuță. Și în afara cutiuței nu mai vezi nimic. Exact. După care, după cum spuneam, invitația Access de a vedea, de a fi dispus să fie o întrebare, să pui o întrebare și să vezi dacă lucrul ăla funcționează pentru tine în momentul ăla. Asta este, trăiește ca întrebare, nu ca răspuns. Este cheia numărul 4. Da? După care avem cheia numărul 1. Care, da, uite, lasă-mă pe mine să Te spun. rog. Cheia numărul 1 este a realege o ființă infinită. Asta și eu trebuie să vă mărturisesc că este cheia pe care am ignorat-o cel mai mult. Pentru că cumva nu făcea sens pentru mine. Cum adică bine, la momentul ăla mă întrebam ce naiba e o ființă infinită și cum Exact. adică ești ființă infinită și cum adică dacă ar alege o ființă infinită asta. Și am ignorat-o foarte mult timp și de câte ori am trecut prin cartea asta și am explorat-o, asta o lăsăm așa, să treacă pe lângă mine. Dar acum, în timp ce pregăteam creația asta, chiar m-am uitat prin carte și am reascultat primul capitol. Și între timp am fost dispusă să pun întrebări legate și să cumva să explorez mai în amănunt ideea asta de ființă infinită, conceptul ăsta de ființă infinită. Și o să vorbim mai multe despre asta, da, la cheia 1 când o să începem seria, dar ce vreau să spun este că pentru mine faptul că am fost, doar că am fost dispusă să mă uit și nu m-am mai separat de ea, n-am mai respins-o din realitatea mea, a deschis deja un spațiu. Și o simplă întrebare, ce este de fapt o ființă infinită, m-a făcut să mă relaxez și chiar să-mi dau seama că că ființă infinită înseamnă să fii dispus să fii orice, să faci orice și să alegi orice atunci când creează mai măreț pentru toată lumea. Da. Și asta pe mine m-a dus la ideea de comuniune și de oneness, de unime. Și mi-am dat seama că de fapt acela este spațiul ființei infinite, acela al comuniunii. Da, cum zicea Dane la un moment dat că ești și oceanul și picătura din ocean în același timp. Și atunci când alegi să funcționezi ca și ființă infinită, tu nu mai ești sub efectul a nimic și a nimănui și de asemenea nu există nimic ce nu poți să fii sau nicio energie pe care nu o poți accesa, nicio capacitate pe care nu o poți accesa. Da, Și atunci da, apare ușurința. Și ușurința este de fapt libertate. Da, pentru că noi, ca ființă infinită, suntem în comuniune cu fiecare moleculă din acest univers. Da? Și asta înseamnă că și cu fiecare altă ființă. Exact, exact, de asta. Și mie îmi place mult cum se spune în Access, cum tot zice Dane, că noi suntem spațiul dintre molecule,
și suntem spațiul dintre moleculele corpului nostru și putem cere moleculelor corpului nostru să se schimbe și să se transforme. Da, Da. avem această abilitate. Apoi, uite, este cheia 6, fără judecată, fără discriminare, fără discernământ, că vorbisem de judecată, orice considerăm bine, rău sau corect și greșit, ne limitează Spectrul de da, alegeri. spectrul, da, și da. Ce vrei să zici tu aici? Și da, și cumva atunci când suntem în judecată, trebuie să fim ori în reacție, ori să ne aliniem. Dacă ne aliniem, cumva nu ne mai putem regăsi pe noi și adevărul nostru în fiecare moment, pentru că ne aliniem întotdeauna cu punctele de vedere ale altora și acolo cumva ne transformăm în niște roboței. Și atunci când ne luptăm, când suntem în reacție cu tot și toate și vrem, atunci trebuie să demonstrăm. Și din nou, unde trebuie să demonstrăm, unde există luptă, nu este ușurință. Da, și eu vreau să spun că pentru mine, și am mai zis chestia asta, pentru mine Access Consciousness chiar a reprezentat, m-a făcut așa conștient la modul cel mai clar de cât de toxice sunt judecățile pentru noi și cu a trăi, nu, asta e și folosind punct de vedere interesant, deci cealaltă cheie, chiar am putut să trec peste multe, dar de asemenea mai am în continuare și da, cum devine și mai bine de atât, da. Și încă un lucru pe care vreau să spun este ideea asta că judecata întotdeauna creează separare, fie că e Da, judecata noastră față de alții. uitați-vă la alegerile astea. Da, apropo de ceea ce uitați-vă câtă separare este acum în Da. jurul nostru și cât de mult ne Și judecăm unii pe și ceilalți. polarizare. Polaritate, da, și Polaritate și polarizare, da. polarizare, da. Și uite cum se poate crea ca să, știu eu, ajung prieteni să se certe, membrii familiei care să se judece pentru alegerile lor, pentru că nu mai există îngăduință. Exact. Deci voi vă dați Și seama, atunci, da, unde este acel drept, libertatea de a alege, știi? Libertatea de a alege, dar atâta timp cât o faci corect sau cât o faci, da, cred eu că ar trebui să o faci. cât o faci ca mine. Da. Da. Ok, și tot... Da, este foarte multă greutate este acum în jurul nostru cu alegerile astea și cu situația asta. Da, și alegerile electorale, să zicem așa. cum ar fi să cumva, și nu să ne separăm, dar cum ar fi să ne detașăm. Prin a fi interesant punct de vedere. Și de asemenea prin a fi în îngăduință față de tot ceea ce au ales cei din jurul nostru și de asemenea față de ceea ce am ales noi sau ceea ce nu am ales. Exact. Și cum ar fi să fim dispuși să ne creăm viața în fiecare moment, indiferent de ce se întâmplă în jurul nostru, care e contextul politic, economic, dacă nimic nu ar trebui să ne oprească și dacă nu ne-am mai alinia cu nimic și cu nimeni și am continuat pe drumul nostru, cum ar fi asta? Și ce am putea crea? Dacă nu ne-am mai... Pentru că, da, este foarte ușor să te oprești în momentul în care cineva îți spunea de acum încolo o să fie rău. Da, exact. De acum încolo, gata, ne ducem naibii. De asta, interesant punct de vedere este... Și cum ar fi să fie asta procesul fiecăruia? Da. Poate că ne ducem naibii, dar măcar experimentăm asta pe cont propriu. Let's go with style. Our style. Da. Și da, dacă stăm să ne uităm așa câte scenarii apocaliptice ne-au fost servite până acum
și cumva nu s-au adeverit, da? Dar este întotdeauna chestia asta de a se proiecta pe tine, pe noi, știi, de a vine toată această presiune care să ne polarizeze, da? Da, Și și aici cât de este, mult este asta de fapt control. da. Și acolo chiar nu mai avem alegere. Și, da, vedeți, doar până la astea, deci sunt 6 cheie aici, vedeți propunerea Access. Deci Access vine cu chestiile astea în lume. Băi, ești ființă infinită, da? Fii interesant punct de vedere, alege la fiecare alegere să dureze 10 secunde și după aia alegi din nou, poți să alegi același lucru dacă funcționeze cu tine. 100 de ori, da. Da. Trăiește ca întrebare. Dacă zice Gigica că așa să face, tu întreabă-te dacă asta funcționează pentru tine. Dacă funcționează pentru tine, alege-o. Dacă nu funcționează, nu. Așa. Nu face, nu-i... Trebuie să o faci pe Gigica greșită. Exact. Nu, asta nu funcționează pentru mine. Nu intra în nicio formă, nicio structură. Păi ăstea așa se fac. Nu, ok. Cum funcționează, ce înseamnă relațiile pentru mine? Da? Ce înseamnă relațiile pentru mine? Ok. Fără formă, fără structură. Semnificație. Fără semnificație, dar stai, cum fără semnificație? Că el este ales, îl ia, uite, are și cal. Ok? Așa? Și fără judecată, discriminare și discernământ. Dacă n-am mai judeca, adică chestiile astea de a pune etichete peste tot, bun, corect, greșit, rău, cât de mult, uitați-vă de asemenea, din nou, doar la acest proces electoral, uitați-vă cât de mult asta ne-ar scoate pe toți din polaritate. Da? Și numai 6, mai avem 4, Da. câtă libertate ar aduce, adevărată libertate, că de-aia zice către libertate deplină, câtă libertate ar aduce astea pentru toți. Și de asta Access Consciousness este diferit, de asta noi vă invităm și invită la niște lucruri la care, nu știu dacă este vreo altă metodă pe această planetă la care se invite în felul ăsta. Și de asemenea, eu vreau să vă mai rog ceva, să fiți dispuși să vedeți că sunt anumiți termeni, cumva, care sunt cuvinte inventate de către Gary și traduse în română, sau sunt cuvinte pe care le știm și noi, dar care au un alt sens în Access, adică Access ne propune un alt sens pentru ele. Și rugămintea, invitația noastră ar fi să luați în considerare perspectiva asta. Cum ar fi să renunți la... De fapt, nu să nu renunți. Nu să nu renunți. Dar să fii dispus să iei în considerare și perspectiva asta. Și la un moment dat să vezi care este... Cum Da. funcționează... Exact. Să vezi, să aplici... Da, exact. Orice chestie. Orice chestie nouă, ok, întrebi, ți-o dă cineva, bă, pentru tine funcționează? Da, pentru mine funcționează, ok. O încerci și tu, așa, faci un test, da, și vezi ce rezultat e, dacă funcționează, ok, mai faci și tot așa. Și asta este invitația noastră, da? Asta este invitația noastră. Folosiți, luați din Access Consciousness ce funcționează pentru voi. Access Consciousness zice, nu ne crede pe noi, crede-te pe tine și pune întrebări și ia de aici doar ce este ușor pentru tine, light. Și de asemenea, ce spune Access Consciousness, că alegerea este deasupra oricărui. Alegerea noastră proprie, este deasupra și bate orice instrument. Exact. Fără alegere, niciun instrument n-ar funcționa la fel. Pentru că trebuie, în spatele oricărei curățări, în spatele oricărei mantre, în spatele oricărei afirmații și mai departe, trebuie să existe alegerea noastră de a schimba ceva. Și, de fapt, alegerea noastră este ceea ce creează. Instrumentele astea ne creează spațiul alegerii. Dar alegerea trebuie să fie a noastră. Exact. Adică, ok, rulezi bars,
scapi de punctul de vedere ăla foarte încrâncenat că tu nu mănânci carne, da? Cumva există în lumea ta Nu acum. scapi. Cumva nu mai există, știi? Nu mai există încărcă, da, Nu corect, așa, există o mulțumesc. intensitate. Exact, nu, eu nu mănânc carne, adică e această excludere totală, știi, e ca și cum ți se trântește ușa în nas, știi? Ciocăne carnea și tu îi trântești ușa în nas, știi? Așa ar veni, ciocăne carnea și tu deschizi light, heavy. Nu mulțumesc, nu astăzi. Pa, pa! Carnea nu se supără, tu nu te Da, superi. dar faci această alegere din prezență, fiind Exact. conștient și cu ușurință. Exact, punând o întrebare, da? Fiind dispus să fii interesant punct de vedere, că ăla zice aia, că ăla zice aia și bla bla bla, și să alegi ce creează mai măreț pentru tine în momentul ăla, ce este ușor pentru tine. Da, Ok. Eu aș vrea să menționăm și celelalte exact, trei înainte să... pentru că sunt, Pentru că sunt puțin diferite. da, exact, sunt diferite și de asemenea, ele sunt niște propuneri foarte îndrăznețe, da? Și niște perspective. Hai să sărim la asta. Deci eu vă zic sincer, Pentru că eu vreau să spun pe asta. bine, bine. Și tu o zici pe asta și eu zic pe asta. Și de ce vrem să le menționăm? Pentru că dacă rămâneți doar cu asta Da. din întâlnirea din această seară, poate că unii dintre voi cunoașteți cartea, poate cunoașteți cele 10 chei, dacă ați făcut și fundația, cu siguranță le-ați întâlnit. Poate ați veți cartea, dar poate că unii nu aveți cartea și noi ne-am dorit ca aceste 10 porunci din Access Consciousness să ajungă ca și informație la cât mai multă lume, pentru că este un punct foarte puternic de plecare, doar dacă le știi. Exact. Apoi, dacă alegeți să le explorați mai amănunțit, fie pe cont propriu, cred că noi am pus link-ul către carte. Da, puteți să cumpărați e-book-ul, este ceva 48 de lei, da, în limba română. Și bineînțeles, puteți să-l luați și în engleză dacă doriți de pe Amazon. Așa. Da. Cheia numărul 7 se numește fără niciun fel de droguri și de ce am ținut să menționăm. Asta nu înseamnă că nu mai poți să bei un pahar de vin sau, știu eu, da, consumator de orice fel de substanțe, dacă sunteți, este ok. De ce spune Gary fără niciun fel de droguri? Este pentru că asta, consumând droguri, noi ne limităm capacitatea de a fi prezenți. Da. Și atunci când capacitatea ta de a conștientiza și de a fi prezent este limitată, nu mai funcționezi din acel spațiu al ființei infinite. Din nou, și nu este nimic, nu este corect sau greșit la asta, este doar despre a ști care este efectul drogurilor de orice fel asupra noastră. Și este faptul că ne limitează conștientizarea. Exact. Și da, o să vorbim mai multe despre asta. Este un subiect fascinant. Da, este, dar da. Și eu vreau să vă mărturisesc, deci eu mi-aș fi dorit cu această cheie să începem explorarea noastră. Nu, stai, asta care o să o zic eu acum, nu cheia numărul 1, și anume fără concurență. Da? Și asta cu concurența chiar mi-a luat ceva să mă prind, pentru că venim din lumea asta economică, din economia asta unde se vorbește foarte mult de concurență. Și din economie, de la școală. Da, exact, acolo ca să nu mai zic, da, așa. Că resursele sunt limitate și așa mai departe și că există nișe de piață și că toți se bat pe piața respectivă și bla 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 și bla bla bla. De fapt, perspectiva Access și ce zice Gary aici spune că oamenii te vor alege pe tine indiferent dacă mai sunt 200 care fac același lucru, pentru că este ceva ce vor primi de la tine care nu pot să primească de la altcineva. Da?
Pentru că este ceva, în felul în care livrezi chestiile respective. Dacă faci prăjituri, folosești nu știu ce ingrediente pe care corpul tău le place și tu nici măcar nu știi de ce tot îți place să mergi să cumperi de la ăia. Da? Dar asta este iluzia că există concurență. Nu există concurență. Fiecare dintre noi este unic. Fiecare dintre noi are ceva, chiar dacă vindem toți prăjituri, fiecare va avea acea like personal touch care, care va face ca unii oameni să vină către noi și să nu meargă la alții. Și uite, vreau să spun ce mi-a plăcut mie foarte mult la cheia asta, pentru că da, cu toții am fost învățați am fost crescuți încurajând concurența. Și țin minte că eram la școală și cumva te întrebau părinții tu ce notă ai luat și după aia te întrebau de ăla cât o lua, de ăla cât o lua, de ăla de ce o putut și tu nu poți. Sau și inclusiv, da, și cumva eram tot timpul stimulați să fim mai buni ca alții. Mhm. Dar niciodată nu am fost încurajați să fim pe cât de buni putem noi să fim. Adică e suficient să fim mai buni, adică gen mai deștept ca toți proștii, dar niciodată pe cât de minunat poți fi tu cu adevărat. Și aici cheia asta cumva surprinde ideea asta că fiecare dintre noi avem ceva unic De și oferit. că nu putem să ne comparăm Exact. în momentul în care ne comparăm cu alții, implicit apare judecata, Exact. pentru că atunci când ne comparăm, cineva trebuie să fie mai bun și cineva trebuie să fie mai rău. Trebuie să existe niște standarde după care să te Exact. compari. Exact. Dar niciodată nu am fost încurajați să ne uităm la ce este unic la fiecare dintre noi și că este ceva minunat la fiecare dintre noi pe care alții nu o au. Și atunci dacă am îndepărta ideea asta de concurență, că trebuie să fim mai buni ca alții și ținta noastră a fiecăruia ar fi să fim pe cât de minunați și de glorioși creatori putem fi în propria noastră viață, cât de mult s-ar schimba lumea asta dacă n-ar trebui să ne luptăm cu nimeni pentru nimic. Că din nou apare lupta, da? Trebuie să fiu mai tare ca ăla, Exact, să mă exact. lupt pentru a câștiga locul întâi, trebuie să mă lupt, să-l depășesc pe ăla. Da, da. Și cât de mult, de fapt, atunci când ne luptăm, noi ne suntem în autojudecată. Ca să ne luptăm să depășim pe cineva, trebuie să avem un punct de vedere că nu suntem suficient de buni. Mhm. Știți că e o vorbă care îmi place mie, știi? Nu te pune la mintea prostului că te coboară la nivelul lui și te bate cu experiență. Tot ce a scos asta la suprafață, noi te rog, unde me podem poc, all 100 shorts boys pe vască și Trebuie să fac curățarea asta, oriunde, oricare dintre noi, încercăm în permanență să fim mai buni, întotdeauna mai buni ca alții și niciodată pe cât de minunați putem fi noi cu adevărat, tot ce este asta distrugem și te creăm în totalitate. Right and wrong, good and bad, pod and poc, all 100, shorts, boys, poets, bases, creations and beyond. Și instrumentul ăsta din Access Consciousness, Out-Create, a te depăși în creație, a fost preferatul meu încă de la început și este unul dintre preferatele mele în continuare. Să fim, alegerea noastră să fie de a ne autodepăși în creație pe noi înșine, în permanență. Și asta să fie cererea noastră pentru viața noastră, cum ar fi să fiu azi mai minunat decât am fost ieri. Exact. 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 Și să nu mai stai să consumi energie, să te uiți, să vezi ce face ăla, ce face ăla. Ok, pune-ți energia în ceea ce dorești tu să creezi. Care este viziunea vieții mele? Care este viziunea vieții mele? Da. Ce pași pot întreprinde astăzi către a merge într-acolo? Și nu mai contează. Nu mai contează restul. Cine vine să ți se alăture, se alătură. Cine nu și este ok. Pentru că tu mergi către ceea ce știi tu că este adevărat pentru tine și pentru ceea ce dorești tu, ce ți umple ție sufletul de bucurie și în felul în care tu poți să dăruiești cel mai mult în această lume. Și cumva, nu știu, e o chestie aici care să văd dacă găsesc cuvintele să zic legată de
Vedeți voi că e o minciună când dacă funcționezi din concurență, pentru că, de fapt, noi ca ființe infinite și tot ceea ce este adevărat, când îl dăruiești, se, se multiplică, se expansionează, se crește. Adică, dacă tu dăruiești un zâmbet, da, persoana va zâmbi și ea, în față de care zâmbești, și nu este ca și cum tu ai un zâmbet mai puțin. Și de fapt, da, sau dacă alegem să fim un spațiu de susținere pentru cineva, acel spațiu se va mări, o va include și pe acea persoană, se va simți susținută, dar nu este ca și cum scade susținerea, în ghilimele, Sau capacitatea sau noastră de a dărui. Exact, Știi? exact. Adică nu Da, avem o cantitate limitată exact. de Da, bunătate, de exact. generozitate Da, pe care o putem oferi în viața asta. da, exact. Și asta este noi, tot ceea ce oferim și ceea ce este adevărat, lucrurile care sunt chestiile alea din care chiar funcționează universul ăsta și conștiința, astea dăruite, cum să zic eu, se măresc, da? Înglobează mai mulți oameni, înglobează mai mult, da? Nu este ca și cum scade. Dacă eu îți dau ție acum 3 zâmbete, înseamnă că eu să am mâine cu 3 zâmbete mai puțin. Nu. Sau că trebuie să-mi dai și tu 3 înapoi. Sau exact, da. Asta e cu totul altceva. Și asta este un cu totul alt mod de funcționare care deja exclude adică nu că exclude, nu mai are nicio legătură cu concurența și așa mai departe. E a trăi din adevărurile acestui univers și conștiinței și da. După care urmează o cheie care mie îmi place foarte mult. Și mie îmi place Eu vreau să foarte vă mult. spun, am observat că deja am început să am, deci cumva o abilitate, când cineva îmi spune o poveste, eu nu-i mai aud, gen nu pot să mai urmăresc și cumva ei vorbesc acolo și cumva deci nu mai stă gândul să-i urmăresc, așa, pur și simplu, și zic, ok, asta e o poveste, da? Este nu asculta, nu spune și nu crede povestea. Și ăsta este, de asemenea, un instrument fabulos, fabulos. Câte povești ne spunem noi ca să ne justificăm viața noastră din acest moment. Da, păi n-am putut că eu, știi, am fost, mama. Da, păi da, dar s-a purtat mama urât cu mine când eram mic, sau tata, sau whatever, da. Dacă fiecare poveste a noastră, da, poveste, experiență pe care am avut-o a fost doar o alegere din acel moment și nu mai trebuie să fie relevantă pentru momentul în care suntem acum. Da. Dacă n-am mai face semnificative poveștile vieții noastre și nu le-am mai dat voie să ne limiteze alegerile pe care le putem face de acum încolo, asta nu înseamnă că cum se spune, că le excludem. Ele există, dar există ca și niște alegeri din acele momente care nu mai există în momentul prezent. Da? Și treaba asta cu a nu crede, adică este nu crede, Nu asculta. nu asculta povestea altora, da, atunci când alții vin și ne spun poveștile lor, noi putem să ne aliniem și să fim de acord cu ei și ce facem atunci? Le validăm realitatea și cumva le întărim și mai mult. Dacă vine cineva și spune drama vieții lui și tu cumva te aliniezi și intri în spațiul ăla de empatie, o săracu, o vai de capul lui, o bietul de el, că n-are cum să fie altfel, îi întărești și mai mult spațiul acela din care funcționează și nu le ajuți cu nimic până la urmă și în același timp nici nu trebuie să te lupți cu el și să spui, nu, că nu e adevărat, da? Pentru că și atunci trebuie să-i o validezi. Ce poți fi? Interesant punct de vedere. Și de asemenea, ce spațiu diferit putem fi fiind interesant punct de vedere,
ca să-i creeze și acelei persoane acel spațiu din care să se uite și să se gândească că poate acea poveste nu mai este relevantă pentru el. La fel cu poveștile pe care ni le spunem noi, Nou. nouă. Și da, și cu nu crede povestea, din nou, mai ales atunci când facilitezi pe cineva, da, ca și uh, sau când da, când vrei și chiar nu neapărat când facilitezi, când vrei să susții pe cineva, dacă nu ai crede povestea și te-ai uitat la fiecare poveste ca și ca la o informație și să vezi de acolo, să-ți asculți ție propria conștientizare și să vezi de fapt ce este adevărat, ce face semnificativ, care sunt deciziile, care sunt limitările, care sunt punctele de vedere fixe și ce poți fi diferit ca acel lucru să se schimbe, fie că este pentru tine, fie că este pentru el. Dar o poveste este așa, știi, ca un loop care tot rulează, tot rulează, tot rulează și nu-ți dă voie nici să te uiți dincolo, nici să ieși de acolo. Și el asta se referă Access când spune nu asculta, nu spune și nu crede povestea. Pentru că poveștile implică multe decizii și multe justificări, scuze, motive și justificări pentru care Nu alegi. avem impresia că nu putem alege diferit. Da, da. Da? Și ultima cheie este fără excludere, care din punctul meu de vedere cumva le include pe toate. Cum vorbeam despre ființă infinită, că o ființă infinită a fost de toate, este de toate, are la dispoziție toate capacitățile și toate energiile. Și în momentul în care noi excludem orice, noi nu suntem dispuși să primim, să primim acel lucru în viața noastră sau acea energie în viața noastră. Da. Și când vorbim despre excludere, asta se referă la lipsa primirii. Să primești nu înseamnă să te aliniezi, nu înseamnă să fii de acord cu tot ce vine spre tine, ci să le vezi ca și posibilități disponibile, cum am spus și la început. Gary, merge asta? Sau se sperie oamenii? Păi acum, cum crezi tu? Deci, Da, ce ne spune Gary? Gary pe vremuri era mai așa, mai dur, știi? Și când mă uitam în materialele de referință de la fundație, cum zicea că scria pe vremuri, Pentru că am ceva de spus da. despre asta. El zice așa, știi? Dacă tu nu întrupezi aceste 10 porunci, îți distrugi viața, traiul, realitatea și viitorul. Și ce înseamnă în Access că îți distrugi, da? Înseamnă că îl limitezi la mult mai puțin decât poate să fie. Pentru că, da, așa văd eu asta aici. Mhm. Da. Cât de măreți putem fi dacă am întrupa cele 10 chei către libertate deplină. Eu ce vreau să zic despre Gary și noi cumva ne-am dat seama de asta. Am început să ascultăm de Gary, da, am început am făcut noi 6 luni de cum să devii bani, cum zice el să facem. Și chestia este că pentru mulți dintre noi chiar s-au schimbat lucruri în viața noastră și sunt nu doar pentru cei care l-au făcut timp de 6 luni, ci și pentru cei care l-au făcut mult mai puțin timp, adică orice perioadă din astea 6, dar cumva pentru mine Gary știe ceva, da? Și Gary a fost conștient de niște lucruri și cum ar fi dacă viața noastră adică tot nu este așa cum ne dorim noi, la 100%. Bă, dacă este 100% cum vă doriți viața pentru voi, felicitări. Cum devine și mai bine de atât. Dar dacă nu este la 100% cum v-ați dorit-o și știți ce ați făcut până acum, da? Mai zice că
felul în care noi ne creăm viața și asta se bazează pe toate punctele de vedere din mintea nebună, din subconștient. Da? Și cum ar fi să alegem ceva diferit? Cum ar fi, ce ar crea pentru noi să ascultăm de nebunul ăsta de gheri? Pentru că, Uite, ia asta zi, spun eu. Sau să nu mai excludem informațiile pe care și instrumentele pe care corect, el ni le oferă. Că da, mă gândesc că dacă suntem aici, toți care suntem aici, am venit dintr-o anumită curiozitate de a afla mai multe despre aceste instrumente Access Consciousness. Ei, și ce vă propun eu acum? Cum ar fi să nu mai excludem nimic din ce propune cartea asta, din ce propun cele 10 chei. Și acum, așa, ca un exercițiu de final, că vi le-am și și povestit despre ele, haideți să ne expansionăm cu toată ființa noastră în toate direcțiile Universului și să includem cele 10 chei ca și posibilități în viața noastră. Și când spun să le includem, să le includeți, luați-le acolo, aduceți-le în realitatea voastră și dați-le voie să fie prezente acolo, uitați-vă la ele și păstrați-le ca și instrumente pe care, la un moment dat, dacă creează și când creează, le-ați putea alege și le-ați putea folosi. Și dacă faceți doar asta, și dacă doar cu asta rămâneți din întâlnirea din seara asta, da, incluziunea eu sunt energetică, foarte fericită, da, să le da. includem energetic, să le luăm și să le aducem așa în lumea noastră, să le avem așa, Ca niște atașate, posibilități pe care le-am putea da, alege. ca niște cărți noi pe care le puneți pe un raft în bibliotecă și le aveți acolo și știți că dacă la un moment dat veți avea chef sau nevoie sau disponibilitatea de a lua o carte în mână să o răsfoiți, ele sunt acolo pentru voi. Și eu vreau să zic în final, a fost o chestie foarte mișto pe aici. Da. Zice așa, um, alegerea creează libertate, nu libertatea creează alegeri. Da? Asta e ca aia cu uh, Money money follows follows joy. joy. Da. Da, da, banii urmează bucuria. Nu bucuria vine după ce ai bani. Fii bucuros și vor veni banii la tine. Fă alegeri, alege, dă-ți voie să alegi, fii dispus să alegi și așa apare libertatea în viața ta. Nu lupta pentru libertate ca să ai alegere într-o bună zi. Acestea fiind spuse, vă urăm. Mulțumim. Și da, beți apă, mâncați ceva dulce sau sărat, uitându-mă la fețele voastre și la ale Da, da, noastre, îmi dau seama că da. am scos niște chestii la suprafață în seara asta. Cum am spus, nu este o lectură de Ușoară. duminică Deci după masă. exact, eu asta vreau să vă zic. Deci prima oară când eu am zis, atât doar așa. Deci prima oară, știam de 10 chei, aveam cartea, nu știu ce, în format electronic și într-o zi mă apuc eu, zic, gata, cele 10 eu mă apuc să citesc, că era o chestie legată de asta, nu spune, nu asculta și nu crede povestea, da? Și eu zic, hai să vezi acum, mă apuc eu acum să le explic eu ce cu nu asculta și nu spune povestea. Și încep să citesc, și încep să citesc, și încep să citesc. Ca ți-aș gura ta și nu se mai termina și tot vorbeau nebunii ăștia de nu spune, nu crede și nu asculta povestea. Zic. Și atunci mi-am dat seama, deci a fost prima mea interacțiune cu cartea, mi-am dat seama, totuși stai puțin că această carte este mult mai profund, adică livrează mult mai multe și este mult mai profund
mult mai profundă decât pare la prima vedere. Adică Da. totuși este atât de groasă, are, Este, are pentru cei care nu știți, cartea asta a fost scrisă după a, un curs, după o serie de da, telecoluri, de 10 telecoluri pe exact. care le-au făcut Gary și cu Dane. Și de acolo, din ce s-a discutat, din toate facilitările din Da, acele practic telecoluri, este un fel de transcriere. da. Da, optimizată, așa, că au mai fost și conversații, nu neapărat relevante. Și da, sunt multe energii care au ieșit la suprafață acolo și cu siguranță ele, oriunde ele cumva există ca și pentru noi, ca și puncte de vedere, sunt zgâmâite acolo în momentul Da, în care începem și adresăm exact. um, Așadar, conceptele astea. da. Așa că, De asta și fiind cumva o carte așa de profundă totuși, fiecare apel o să aibă 2 ore cu o pauză. cu o pauză de De pipi. pipi. Dacă, gen să ne facem curaj. Da? Dar chiar vrem să trecem așa, chiar să le Da. explorăm fain și chiar noi ne întrebam oare cum va fi viața noastră după ce vom parcurge cele 10 chei și de asemenea cum vom fi noi ca facilitatori. Da. Da. Și ce Și spațiu diferit putem invita pentru, știți, pentru că se spune pentru toți ceilalți din jurul nostru, pentru că în Access se spune și nu doar în Access, dar este un element al conștiinței. Atunci când noi ne dăm voie și suntem dispuși să eliberăm anumite puncte de vedere limitative, ele se pot elibera și până la, Access spune că până la 350.000 de oameni de pe planetă. da, exact. Dar, da, cum ar fi să fie și câțiva cei din preajma noastră. Dacă Uitați-vă, noi da, eliberăm, da, și exact, deschidem alte spații și da, eliberăm puncte de vedere care limitează, pe care poate și noi, la rândul nostru, le-am luat de la alții, le-am luat de alții, dar dacă alegem să nu le mai perpetuăm, exact. ce viitor diferit Putem crea putem noi. crea pentru noi și pentru generațiile care urmează după noi. Exact. Și o altă chestie, uitați-vă numai așa, că zici, ce-mi trebuie mie astea. Bine, știm cu toții despre Ne trebuie, da, ne trebuie. știm cu toții despre a fi punct de vedere interesant, da? Ok. Gândește ce înseamnă să poți să mergi de sărbători acum la părinți și să ai acea putere interioară de, chiar dacă trebuie să repeți interesant punct de vedere că mama are punctul său de vedere interesant, punct de vedere că mama are punctul său de vedere interesant, punct de vedere. Așa, dar cum ar fi să ajungi chiar să fii în îngăduință față de ceea ce spune și să nu te mai apese pe butoane, să nu te mai atace. Să nu te mai ataci. Ce ar crea asta? Câtă ușurință pentru tine, pentru viața ta? Dacă și mama nu o să mai înțeleagă, dar eu când ziceam chestia asta se activa și după aia ne certam și mi-e așa de bine. Îmi place mie când ne certăm. Da? Da? Cum Ce ar bine fi... că vin sărbătorile. Exact. Cum ar fi să nu mai ai butoane pe care să ți le apese oameni? Și ăsta este interesant punct de vedere. De asta, deci, instrumentele, cheile astea se aplică în feluri și noi suntem curioși să descoperim cum se vor aplica astea în viața noastră. Suntem Și de super asemenea, entuziasmați. o să le explorăm împreună cu voi. Din nou vă mulțumim și vă felicităm pe curajoșii care au ales să se bage. Și ce putem crea împreună? Și dacă mai sunt printre voi care doresc să exploreze împreună cu noi, există link-ul undeva. Dacă nu îl găsiți, întrebați-ne și vi-l trimitem. Așa că noi ne vedem luni cu prima cheie. Și ce putem crea împreună? Vă mulțumim frumos! Da. Da, luați- și din nou, alegerea este cea care creează libertate. Da. Nu libertatea creează alegeri. Vă pupăm, vă îmbrățișăm și ne vedem luni!